Vlad Țepeș ocupa acest loc nu neapărat pentru numărul de victime, în comparație cu ceilalți conducători, ci pentru plăcerea cu care inventa cele mai crude metode de a ucide. Una dintre metode era să lege victima de fiecare picior de câte un cal, pentru ca mai apoi aceasta să fie despicată în două de către puterea animalelor care trăgeau în părți diferite. Cea mai cunoscută metodă a sa de a ucide era tragerea în țeapă, care însemna că omul condamnat este tras într-o țeapă de lemn ascuțită și lăsat să moară încet. Țeapa era înfiptă deseori în piept, abdomen sau în anumite orificii. Alte metode prin care Vlad Țepeș ucidea era otrăvirea, strangularea, spânzurarea, decapitarea, arderea sau fierberea. Le tăia oamenilor nasul, urechile, limba sau chiar organele sexuale. Îi plăcea să bea vin înconjurat de trupurile oamenilor care erau înfipți în țepe și își dădeau ultima suflare. El a omorât peste 100.000 de oameni în cele mai cumplite feluri. Locul 2. Cei mai răi bărbați din istorie. Stalin a fost dictator în Uniunea Sovietică între anii 1922 și 1953. Oricine era împotriva era condamnat la moarte. El a vrut să transforme Uniunea Sovietică într-o mare putere industrială, fapt pentru care nu a mai ținut cont de nevoile oamenilor, transformându-i în adevărați sclavi care erau nevoiți să muncească până la epuizare. Un citat celebru de-al lui Stalin este: moartea unui om este o tragedie, moartea milioane este statistică. Stalin a omorât în jur de 60 de milioane de oameni în timpul regimului. Locul 3. Cei mai răi bărbați din istorie. Adolf Hitler. Hitler era de așteptat să facă parte din galeria celor mai răi bărbați din istorie. El a fost cancelar german între anii 1993-1945. Hitler a dus o politică de pregătire și declanșare a celui de-al doilea război mondial și a pus în aplicare un plan național și rasist de exterminare în masă a evreilor și a altor popoare din Europa, precum și lichidarea adversarilor politici din Germania. Hitler este responsabil pentru uciderea a 11 milioane de oameni. Locul 4. Cei mai răi bărbați din istorie. Pol Pot. El a fost prim-ministrul Cambodgiei între anii 1976 și 1979. Planul lui era să distrugă întreaga civilizație din Cambodgia pentru a începe o nouă eră în istoria statului său. A transformat țara într-un câmp al morții. Era singurul om din istorie care a ordonat oficial un genocid împotriva propriei țări. De foarte multe ori îngropa victimele de vile, punea să-și bea propria urină, iar după ce mureau le fotografia. El a omorât aproximativ 30% din populația țării, cam 3 milioane de oameni. Locul 5. Idi Amin. Idi Amin Dada își merită locul între cei mai răi bărbați din istorie omenirii, pentru că el a omorât sute de mii de oameni în rândul poporului său. El a impus un regim dictatorial în Uganda între anii 1971 și 1979. El a venit la putere după o lovitură de stat și le-a promis oamenilor pace și democrație. În schimb, le-a oferit o mulțime de încălcări ale drepturilor omului, persecuții etnice, masacre, expulzarea a 80.000 de asiatici din țară. El a permis să difuzeze la televizor execuții pentru a înspăimânta poporul său. Avea obiceiul de a da la crocodil capetele dușmanilor săi pe care îi executa. De multe ori își omora victimele dându-le foc. El a torturat și omorât în jur de 500.000 de oameni. Povestea sa a fost pusă într-un film celebru nominalizat la Oscar, The Last King of Scotland. Și atât a fost. Eu sunt Vlad, având în vedere că este primul meu videoclip, aș vrea să mă susțineți cât de mult Atât a fost și ne vedem data viitoare.